Acolo o să fie casa, pe pajiștea aia frumos. Urcă, ei! Urcă la 40 de FPS-uri. Hai. Stați o clipă. Urcă-te. Așa, bun. S-a urcat. Da, am timber modul. Nu trebuie să stau cu shift-ul, că shift-ul îl blochează. La pufu n-a fost problema asta. Îmi cer scuze pentru lagul, dar e prima oară când filmez. Măcar nu mi se întâmplă ca unui prieten. Deci nu se poate, tot trebuie tot. De-abia Skype-ul și puțin din Minecraft. Numai Minecraft e. Deci, nu, mă refeream că tot calculatorul lui e greu. Cam așa ceva. Deci, nu-i subțire. De fapt, nu rezistă la